Dimineața lume, bine v-am găsit într-un episod nou din Counter-Strike. Vă prezint un server tare, cel mai tare server de pe Furion. De Furion, sper să vă placă. VIP, tot fondator de treabă. Vă așteptăm și pe voi. Lângă mine am un prieten. Stați că vrea și el să zică ceva. Stați un pic. Imediat vorbește și el. Adică nu pe microfon, nu are microfon. Se pare că știți, nu? V-am spus, de treabă. Sunt. Aici face ore, ei admin. Shotgun-ul e pentru admin. Primul rând. VIP-ule, ai guard mod, ai teleport tot. E ca lumea serverul. Vă așteptăm să intrați și voi. Uitați, Money, așa, Star, admin de treabă și Heidi. Și Mason și... Vă așteptăm să intrați și voi. Nu uitați de like și subscribe.